Cei de la Vista Shares au lansat un ETF care reproduce investițiile pe care le face Berkshire Hathaway. Dar, suplimentar, promite și dividende de aproximativ 15% anual cu plată lunară. Este oare ăsta un motiv suficient pentru investitori să cumpere acest ETF? În opinia mea, nu. Vă explic în 5 minute de ce cred că este o prostie de alternativă de investiții. Sunt Cristian Logofătu, finanțist cu 20 de ani de experiență, antreprenor și Ironman. A apărut recent și în presa română un articol care povestește despre un proaspăt lansat ETF american al celor de la Vista Shares. Când spun proaspăt lansat, ne referim la sub 2 luni de zile. A fost lansat pe 5 martie anul curent, 2025. Să ignorăm faptul că articolul din presa română amestecă un pic conceptele. În timp ce îl urmărești, vorbește despre randamentele pe care le-ar fi avut portofoliul ăsta în ultimii 3 ani sau în ultimii 5 ani. E foarte greu să realizezi când citești articolul că de fapt este vorba despre prețul acțiunii Berkshire Hathaway, nu randamentul investițiilor pe care le-a făcut Berkshire Hathaway și în niciun caz ce ar fi fost relevant din punctul de vedere al faptului că vorbim despre un ETF care reproduce un portofoliu, acel portofoliu pe care îl reproduce ETF-ul. Până la urmă, teoretic, aia cumperi, nu? Acum, cea mai mare întrebare este dacă vrei să cumperi acele acțiuni în care investește Warren Buffett sau Berkshire Hathaway, de ce nu cumperi pur și simplu acțiunea Berkshire? Nu asta. Cealaltă acțiune, acțiunea de clasa B. Dacă ne aducem aminte, motivul pentru care a apărut la început, in the first place, acțiunea de clasa B, este că acțiunile de clasa A ajunseseră suficient de scumpe încât să fie greu accesibile publicului larg. Și urma a fi lansat unul sau mai multe ETF-uri sau fonduri la momentul acela care să aibă o singură deținere, Berkshire Hathaway, și în felul ăsta să poți să ai acces ca investitor de retail cu sume mici, pentru că unitatea de fond urma să fie una cu un preț mic. La momentul acela, Warren a lansat acțiunea de clasa B pentru a rezolva această problemă și astăzi există la un preț foarte decent, ușor accesibil, acțiunea Berkshire de clasă B. Deci dacă vrei să investești în aceleași acțiuni în care investește Warren Buffett, cumpere acțiunea Berkshire. Suplimentar față de portofoliul de acțiuni, aproximativ 45-50 de companii pe care le deține Berkshire în portofoliul de investiții, de marketable securities, când cumperi acțiune la Berkshire Hathaway, cumperi și compania. De fapt, grupul de companii Berkshire Hathaway, care este compus din numeroase subsidiare, companii deținute integral sau majoritar, care acoperă foarte multe domenii de activitate. Ele sunt prezentate în raportările Berkshire ca our operating companies, care generează operating profits. Mai multe linii de business, insurance, utilities, railroads. E plăcut să urmăriți, vă recomand călduros să citiți măcar scrisoarea de anul acesta sau din oricare dintre scrisoare a lui Warren Buffett disponibile liber pe site-ul Berkshire Hathaway, pentru a înțelege cum analizează și cum privește el companiile respective. Ce spuneam însă este că dacă ai cumpărat o singură acțiune Berkshire Hathaway clasa B, în loc să cumperi o unitate de fond la acest ETF, primești nu doar întregul portofoliu de acțiuni pe care îl are Berkshire, cât și întregul portofoliu de companii operaționale pe care le deține. Informațiile, toate poveștile, toate
cifre, toate datele istorice, chiar și cele care apar în articolul pe care îl povesteam mai devreme, se referă la performanța acțiunii Berkshire, performanța companiei Berkshire, care conține atât companiile operaționale, cât și investiții în marketable securities. Treaba asta este foarte importantă, fiindcă, în esență, îți oferă un portofoliu semnificativ mai larg de business-uri foarte bune, preselectate, care funcționează, așa cum s-a văzut în anul acesta, în începutul de an 2025, ca un safe haven. Dacă ne uităm la cele mai mari 10 companii, Berkshire este singura companie non-tehnologie în clubul companiilor cu capitalizări peste 1 trilion. Toate au avut scăderi odată cu temerile și panica din piețele financiare din luna martie-aprilie 2025, Berkshire fiind singura care a crescut. De ce cred eu că este absolut greșit filozofic ETF-ul celor de la Vista Shares? Este pentru că el reproduce parțial, incorect, o parte din portofoliul de acțiuni listate pe care Berkshire îl deține, nu are restul de business care generează valoare extraordinară pentru acționarii Berkshire și suplimentar față de asta este lansat într-o filozofie care este total opusă cu viziunea Berkshire. Cum se întâmplă asta? În primul rând, conceptul că vrem să plătim dividende, fiindcă Berkshire nu a plătit niciodată și nu intenționează să plătească dividende, iar acționarilor le lipsește treaba asta, nu e un lucru rău în sine. Însă, dacă ceea ce te atrage pe tine este viziunea lui Warren Buffett și Berkshire Hathaway, care este descrisă în felul următor: nu plătim dividende pentru că am demonstrat în 50 de ani de zile că banii pe care îi păstrăm în companie fac să crească valoarea companiei și deci prețul acțiunii cu mai mult decât suma pe care o păstrăm efectiv în companie. Profiturile reinvestite, retained earnings-urile, aduc pe termen de câte 5 ani creșteri mai mari ale capitalizării, ale valorii acțiunii, decât dacă le-am fi distribuit ca dividende. Ori, asta înseamnă că oricare investitor, dacă nu scoate dividende, nu primește dividende de la Berkshire și doar vinde din când în când acțiuni ca să-și acopere nevoia de cash, în total are o avere mai mare. Care va să zică, nu este niciun motiv să inginerizăm o soluție complexă pentru a plăti dividende din acțiunile Berkshire. Mai mult, dacă ne uităm la care este soluția, ea este una foarte populară în prezent. Și, în mod deosebit, alegerea acțiunilor Berkshire și a portofoliului Berkshire este una corectă pentru această strategie. Respectiv, dacă identifici un activ suport despre care crezi că este relativ stabil și nu are fluctuații foarte mari, cum ar fi Berkshire Hathaway, adesea se folosesc anumiți indici suficient de broad market, cât să nu aibă fluctuații foarte, foarte mari, poți să folosești o strategie care se numește a scrie opțiuni de tip call, writing covered calls, a emite, a vinde opțiuni call care sunt asigurate de deținerile tale. Pe același instrument pe care tu îl deții, emiți opțiune call, astfel încât cumpărătorul ei poate să decidă într-un viitor să cumpere de la tine activul suport. Când tu ești emițătorul acestor opțiuni, cel care scrie cover call-urile, dacă alegi cu grijă niște prețuri care să fie suficient de aproape încât să primești ceva bani și suficient de departe cât să nu se întâmple în continuu ca acele opțiuni să fie exercitate, ci dimpotrivă tu câștigi când opțiunile expiră worthless,
dar totuși încasezi ceva sume pe ele, dar să le emiți, ai un venit suplimentar pentru a deține același activ suport și pe care îl folosești pentru a plăti dividende. Există o grămadă de ETF-uri foarte populare în prezent care urmează această strategie. Și cât timp activul suport evoluează, tot fac cu mâna dreaptă, evoluează, cum vă uitați voi în partea asta, evoluează pe cât posibil într-un range, este situația ideală pentru emițătorul de opțiuni. Care sunt dezavantajele? Care sunt downside-urile acestei strategii? Numărul 1. Nu ai downside protection. Tu vei pierde bani cu activul suport, cât se va duce el în jos, pentru tine nu este niciun floor la treaba asta. Deîmpotrivă, există însă un cap la cât poți să câștigi. Deci, dacă activul suport are o fluctuație mare, crește foarte mult, peste pragul la care tu ai emis opțiunile, cumpărătorii opțiunilor vor câștiga și te vor forța să le vinzi activul la un preț mai mic decât este el în piață în momentul acela. Cu alte cuvinte, tu, emițătorul opțiunilor, te afli în situația în care păstrezi tot downside-ul și ai o limită la upside. Ai capped upside și infinite, 100% downside. La schimb cu faptul că primești primele de asigurare, primele de opțiuni și pe astea le folosești ca să plătești dividende. Ăsta e pariul, că activul suport nu se va duce foarte sus și nici foarte jos și în felul ăsta tu vei continua să păstrezi primele respective. Chiar dacă strategia este una care funcționează și în mod deosebit un activ precum Berkshire sau portofoliul de companii în care investește Berkshire este unul suficient de sănătos încât să nu fie foarte mare riscul de downside, iar suplimentar, teoretic, investitorii care sunt interesați de acest ETF cred că Berkshire și portofoliul este unul bun, deci nu sunt foarte stresați de downside, e normal să se expună, își capuiesc la upside-ul la acest 15% pe care țintesc al genera prin emiterea de opțiuni și încasat primele. Ce este funny este că motivul pentru care suntem toți fani ai lui Warren Buffett și al Berkshire Hathaway este că acesta a putut să crească în istorie cu peste 15% anualizat. Cu alte cuvinte, ba chiar dacă ne aducem aminte de articolul de la care a pornit acest clip, a crescut cu 17% doar în acest trimestru. Sigur că nu o să crească cu 80%, cu 70% în cursul anului ăsta. Nu funcționează așa evoluția prețului. Însă, ce vreau să spun este, avem foarte ușor dovada că activul suport poate să crească semnificativ peste acel 15% pe care ne-l luăm ca și capac al câștigurilor. Iar dacă ne gândim, ne aducem aminte de filozofia de compounding, diferența de 3 puncte procentuale anual compus peste 20 de ani, peste 30 de ani ca orizont investițional, ne dă niște diferențe semnificative de bogăție la finalul perioadei de investire. Cu alte cuvinte, pentru un venit curent, sacrificăm semnificativ mai multă bogăție în total. Ba mai mult, dacă ar crește liniar cu 15% sau cu 17, 18, 20%, Berkshire cred că are 19,8% acești pe 50 și ceva de ani, în esență în fiecare an ai renunți la 2-3 puncte procentuale. Mai mult de atât, filozofia Berkshire și sfaturile de investiție ale lui Warren au fost întotdeauna să investești în lucruri simple, în ETF-uri ieftine, broad market, care să acopere companii bune sau foarte multe companii sau companii bune. Nu? Dacă ne uităm la ce face Berkshire, ei selectează outstanding companies at fair prices. În niciun caz nu spune
adaugă-ți risc, leverage și instrumente financiare derivate peste treaba asta. Dar nici măcar asta nu este totalul problemei. Hai să ne uităm un pic la deținerile pe care ETF-ul OMAH le are. Ei reproduc un indice inventat și pe care ei probabil că sunt singurii care îl plătesc pe Solactive să publice acest indice, indicele cu 20 de companii pe care Berkshire le deține. Berkshire deține 45 de companii și sunt relativ concentrate. În portofoliul OMAH, în afară de Berkshire efectiv, mai sunt 21 de companii. Când ne uităm la ponderile celor mai mari, ponderile cele mai mari ale investițiilor Berkshire și le comparăm cu cum sunt ele deținute de acest ETF, constatăm că față de cum a investit Berkshire, ETF-ul are aproximativ jumătate expunere. Cu alte cuvinte, nu investești în tot ce investește Berkshire, odată pentru că nu ai toate companiile din portofoliu și în al doilea rând pentru că Berkshire mai deține și o grămadă de companii nelistate și apoi nici nu investești în aceleași proporții cu Berkshire în companiile în care poți investi. Dar nici măcar asta nu este singura problemă. Sau nici măcar asta nu este cea mai mare problemă. Faptul că tu cumperi astăzi, mâine, poimine, la anul, peste 2 ani, acele companii pe care Berkshire le deține, nu înseamnă absolut nimic. Ce ar fi fost relevant, dacă ai vrea să păstrezi esența ideii, ar fi trebuit ca ETF-ul să cumpere în continuu și să vândă acele companii, acele acțiuni pe care Berkshire le cumpără și le vinde în momentul acela. Ar trebui să replice tranzacțiile pe care le face Berkshire, nu deținerile. De ce e relevantă treaba asta? Berkshire a cumpărat Coca-Cola cu 30 de ani. A cumpărat Apple acum niște ani și acum vinde Apple. Există o vorbă faimoasă la investiții, faptul că o companie este la fel de bună sau proastă și dacă tu o cumperi cu $100 pe acțiune și dacă tu o cumperi cu $300 pe acțiune. Compania e la fel de bună. Rezultatele tale investiționale în relație cu acea companie, cu acea acțiune, vor fi însă semnificativ diferite, mai rău, dacă ai cumpărat compania cu 300 decât cu 100. Nu există companii care să fie bune, să fie de cumpărat la orice preț. Faptul că ETF-ul se uită astăzi la holdingurile lui Berkshire și cumpără astăzi, pentru că așa funcționează ETF-ul, pe măsură ce mai mulți oameni aduc bani în ETF, el trebuie să deploieze acești bani, să cumpere portofoliul respectiv. Deci el cumpără astăzi deținerile pe care Berkshire le are, indiferent când și la ce preț le-a cumpărat Berkshire. Cu alte cuvinte, în esență nu există nicio legătură între portofoliul pe care l-ai avea tu și ce rezultate investiționale le-ai avea cumpărând acest ETF și deținerile Berkshire. Dacă te gândești doar la acțiunea Apple. Acest ETF a fost lansat pe 5 martie 2025, anul curent. Deci a început să cumpere și continuă să cumpere Apple în această perioadă, între martie, aprilie, mai, iunie 2025, ca să aibă o pondere greșită față de cât este Apple în portofoliul Berkshire. Dar în acest timp, Berkshire vinde Apple. A vândut Apple și a tot scăzut poziția. Care va să zic că ești nu doar că nu ai același portofoliu, ba faci tranzacțiile în sens invers față de Warren sau, Todd și Ted. Nu cred că astăzi Warren ia vreuna din aceste decizii de investiții. Dacă totuși ai vrea să investești în tipul de companii în care investește Berkshire, deci nu doar să cumpere acțiunea Berkshire și să dormi liniștit, care este o soluție foarte bună pentru următorii 20 de ani,
Dacă vrei ca tu să investești în acțiuni ale unor companii care urmează aceleași filozofie, care sunt selectate ca urmare a unor filozofii similare cu cele ale lui Warren Buffett și Berkshire Hathaway, îți aduc aminte de acest clip. Într-unul dintre capitolele acestui clip am povestit despre conceptul de quality minus junk, despre o lucrare științifică a celor de la EQR care au arătat care este filozofia, care este matematica din spatele randamentelor superioare ale lui Warren Buffett și am recomandat niște ETF-uri care urmează o filozofie similară cu acea idee quality minus junk. Sunt Cristian Logofătu, finanțist cu experiență de peste 20 de ani ca investitor în România și pe piețele internaționale, antreprenor cu 18 ani de succes. Am făcut una dintre puținele companii din lume care au 17 ani de creștere, depășind anul trecut 400 de milioane de lei cifră de afaceri, și Ironman. Am terminat numeroase triatloane, printre care 9 Ironman și 13 Half Ironman.